10 notă îți dăm. Mai ai ceva să pregătești în decorul respectiv? Asta e gata, putem să gustăm? Malvina, guști? Gust, da. Hai. Stai să-mi prind puțin părul, da? Nu mai am nimic de prins părul, da, foarte. Așa. Da, începem cu somonul și cu brânza, cremă de brânză de mentă. Foarte bun. O combinație mai atipică pentru noi românii. Da, în general nu se Cu menta, nu? Brânza cu menta, nu? Ah, da. Da? Da. Menta românii, da, o pun în acel, mă rog, fresh. Este foarte, foarte bun. Nu? O combinație interesantă, Da. așa? Da. Cred că v-am făcut poftă. O să gustăm. Sunt sigură că și pentru dumneavoastră există... Continui. Da? Continuăm. Există câteva întrebări pe care ați vrea să le puneți Malvinei. Poate ar fi una dintre întrebări legate de care este acum, nu știu, hobby-ul tău. Hobby-ul meu. Da. Nu știu dacă e neapărat un hobby, dar este o activitate pe care o am zilnic și se numește antreprenoriat. Mă motivează foarte mult. Da, este foarte interesant și am început să-l studiez și în paralel având un business, bineînțeles. Businessul tău este legat de bijuterie, legat de aceste brățări pe care le pui la mână și în momentul în care le pui la mână îți pui o dorință. Mesajul lor este make a wish and let it happen. Despre ceea ce vorbeați voi mai devreme în emisiune. Suntem prea ocupați, prea preocupați și prea copleșiți de probleme ca să ne mai gândim la ceea ce ne dorim noi cu adevărat și atunci această brățară e menită să-ți aducă aminte că tu ești importantă și că trebuie să ai și tu dorințe. Și atunci fiecare când te uiți la brățară, te gândești la acea dorință și se pune în aplicare legea atracției și la un moment dat E adevărat, de cele mai multe ori atunci când ai un gând foarte puternic și încerci oarecum să mergi în direcția gândului respectiv, el se materializează până la urmă. S-a întâmplat? Da. Imaginează-ți că da și imaginează